Я лише фала на кас, я лише куєш. Вова, пентру аші маші, пентру димити, ла тес лежим дуби сад. Ла тес. Aici. Te plimbi? Și cum îți pare? Ai mai fost trimis? N-ai fost niciodată? Dă-mă mica ta unde lucrează, știi? Unde? La pompier. Și cum este la pompier? Ai mai fost la lucru la mama? Da. Da? Și îți place la lucru la mama? Tot e așa frumos? Da. Ia povestești, ce ai văzut-o astăzi? Ce vă servi pompierii? Și ți-a plăcut? Da. Hai să mai vii aici. Da. Cum te numești? Hai. Bravo. Vii aici. Bine. Pasă. Îți place? Ai mai fost prin Finistru? Cu vaporul? Nu. Povestește, care sunt senzațiile tale aici? E plăcut, e bine. Te odihnești? Ești în vacanță? Îți place să vii la tata la lucru? Ai mai fost? A fost câteva ori, dar nu prea multe ori. Dar și e bine acolo. E bine acolo? Dar ce lucrează tăticul tău? Pompier. Și ce fac pompierii? Pompierii salvează oamenii, sunt și focul. Această plimbare pe Nistru. Bine venită! Sunteți familia? Desigur. Care sunt impresiile dumneavoastră? Foarte bune, plăcute. Atmosferă veselă, călduț, ca de vară, vacanță, odihnă. Am înțeles. Și în timpul liber vă mai întâlniți cu familia? Da, recent au fost fetele la tabără, s-au mai odihnit. Noi, așa, serviciu nu prea avem pe vară, timp liber, mai mult la serviciu. Surpriză! Pe loc, nimeni nu scoboară, gata. Să duci nimeni, ne așteptați. Așa. Așa. Bine. Așa. Bine. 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 Am așa. Care a fost traseul? Unde au mers copiii? Deci copiii au mers 20 km undeva pe râul Nistru, zona Bălăbănești, într-o excursie făcut, adică cu dulciuri, cu apă, cu înghețată, cu muzică, adică copiii s-au simțit într-o atmosferă pozitivă.